Compania de apă și-a început activitatea în mai 2007 ca principal operator de apă, canalizare și epurare. Slatina, Caracal, Corabia, Scornicești, Potcoava, Piatra Olt și Drăgănești Olt, dar și comunele Slătioara și Vitomirești, beneficiază acum de serviciile companiei. Anul acesta, cu ocazia împlinirii a 10 ani de la înființare, compania de apă își deschide porțile pentru cetățeni și autorități. Astfel, vineri la ora 11:30 este programată o întâlnire între autoritățile locale, județene, reprezentanții ai Parlamentului României care vor vizita stația de epurare Slatina. Sâmbătă, începând cu ora 9:30 și până la 12:30, cetățenii sunt și ei invitați să vadă cea mai modernă instalație de curățare a apelor uzate. Un autobuz îi va transporta gratuit pe vizitatori de pe bulevardul Aicuza, zona Vacanța, până la stația de epurare și înapoi în oraș. Tot sâmbătă, oficialii companiei de apă îi vor premia pe veterani și pensionari, pe cei care au contribuit la dezvoltarea companiei.